Salut! Așa cum vă povesteam și pe blog, multe dintre noi suntem din ce în ce mai preocupate să arătăm bine. Uneori, înaintea unui eveniment, când vedem că rochia nu ne mai vine perfect, trebuie să slăbim acel kilogram extrem de important. Așa că, dacă nu ne putem abține pofta de dulce, noi am invitat astăzi pe Mihaela să gătim împreună un desert necaloric, cel puțin aproximativ. Asta înseamnă că nu va conține zahăr și nici făină albă. Spune-ne, Mihaela, cum putem să mâncăm dulcele chiar în perioada în care am vrea să le evităm? Există acum pe piață numeroși înlocuitori pentru zahăr. Avem îndulcitori, indiferent că vorbim de fructoză, de tagatoză, de stevie. Este foarte important să ne acomodăm cu gustul. Chiar dacă la început o să ni se pară că nu este suficient de dulce, așa cum spun și nutriționiștii, gustul de dulce se poate învăța. Da, trebuie reeducat. Da, exact, reeducat, așa este, pentru că vom începe să percepem altfel gustul unei prăjituri din ciocolată, din cacao și din vanilie și nu din ideea de dulce, să fie dulce, ci să fie aromat. Cel dulce, cred că te referi la care nu mai simți, e doar un dulce, care, exact ca și picantul la mâncăruri, atunci, eu recunosc, atunci când nu-mi ies o tocăniță, pentru că la asta nu mă pricep absolut deloc, fac o tocăniță iude, pentru că mi-e mult mai ușor să-i găsesc un gust potrivit. Așa că gustul. Vreau să te întreb, văd că avem aici fructoză și să-mi spui un pic unde o găsim, ce înseamnă asta? O recomanzi pentru înlocuirea zahărului sau nu? Se aud deseori că zaharina sau îndulcitorii pot fi la fel de periculoși sau probabil mai nocivi decât zahărul. Ce alegem și, în primul rând, unde le găsim? Deci e bine să facem trecerea treptat. Încercăm în prăjituri. Prima care se recomandă este de adevăr fructoza, dar ultimele studii au arătat că este la fel de toxică ca și zahărul alb și atunci am renunțat la el și am început să folosesc stevia pulbere. Ce înseamnă asta? Știu că stevia aceasta e amară. Dar este amară. Așa vorba poporului e că stevia nu e amară. Așa zice și că se schimbă în momentul în care devine caldă în cuptor, își schimbă foarte mult proprietățile. Adică dă un gust amărui. Este la fel de sănătoasă, dar schimbă atât de mult gustul de prăjitură încât devine prea aromată și nu ne place. Tocmai de aceea eu am găsit această pulbere de stevie, care deci e tot stevie. Da, pe lângă faptul că are 0 calorii, nu-și schimbă deloc proprietățile, deci rămâne dulce, nu devine nici amară, nici afișoară, nici amăruie, deci rămâne constantă. Și o putem utiliza și pentru cuptor sau doar pentru produsele care nu se coc? Se poate folosi chiar și în ceaiuri, în cafea, în deserturi. Vă recomand, am testat-o în mai multe prăjituri, este stabilă. Din punct de vedere caloric, este stabil și al gustului. Bun, ce mai avem nevoie pe lângă asta? Văd aici destul de multe ingrediente. Aceasta este făină, ziceam că vrem o rețetă fără făină. Deci am renunțat la făina albă, tocmai pe principiu că... Da, pare puțin, nu știu cât o vedeți voi, dar nu e, adică acesta e un alb. Și aceasta e o făină integrală? Este o făină integrală cu un indice glicemic scăzut, tocmai pentru a ne ajuta, chiar dacă nu neapărat să slăbim, dar măcar să nu mai punem în plus. Să ne menținem. Exact. Unde găsim făina asta și cum se numește ea ca și denumire comercială? Eu am ca și premix de patiserie, se poate comanda de pe internet. În schimb, este bună făina de migdale, este la fel de sănătoasă, făina de secară, făina integrală. Deci am și eu făina mea. Ai și de făina ta. Bun, mai văd aici cacao. Ce alegem? Uite, am foarte multe întrebări legate de cacao. Pentru că, teoretic, ciocolata e făcută din cacao, iar cacao crește în pom, așa că ciocolata e o salată. Așa se zice. Ai ales o ciocolată normală, o cacao normală sau o cacao care conține un indice glicemic scăzut sau e 77%? Cum alegem o cacao bună? La ce ne uităm? E bine de știut că cacao trebuie să aibă o grăsime foarte mare. Și, într-adevăr, este o cacao de calitate și scrie calitate extra, este foarte amăruie, dar nu greoaie, deci este gustoasă.
Și trebuie să mai sunt tipuri de cacao care sunt foarte decolorate, acelea sunt foarte dulci. Dar ca și înlocuirea partea de cacao, ce putem să adăugăm? Este acea pudră de roșcove, care se zice că ar fi exact ca și o cacao. Da, nu am încercat încă, am rămas fidel la cacao deocamdată, pentru că folosesc multă ciocolată neagră și cu o cantitate foarte mică, deci nu cred că ne strică foarte mult o dietă. Văd aici niște unt, 3 ouă, vanilie și ciocolată. Ce ciocolată am ales de data asta? Văd că e puțin culoarea schimbată. Am ales ciocolată neagră, tocmai pentru a ajuta la menținere, să zic, ca să sune bine, la menținere. Este de recomandat ciocolata de la 56 până la 88% de grăsime. Depinde și ce găsiți în comerț. Acum, în magazinele de specialitate putem să găsim diferite. Ciocolata are grăsime? Da, are procentul acela de cacao care dă teoretic grăsimea. Cu cât este mai neagră, cu atâta este mai grasă, dar este în sensul pozitiv. Bun, adică e o grăsime bună. Exact. Bun, și văd aceste forme, care eu nu le-am întâlnit până acum în bucătării, probabil nici voi. Sunt așa, arată ca un ambalaj de aluminiu, acela de unică folosință care mai primim mâncarea la birou. Dar eu am găsit până acum doar acele clasice forme de hârtie. Acele nu sunt bune? Nu, deci pentru lava cake este bine să folosim aceste forme de unică sunt folosință. Da, și deci destul de tari. Celelalte de cop pentru brioșe sunt destul de moi și este doar hârtie. Acestea vor fi unse cu unt și tapetate cu făină, cu cacao. Și materialul fiind destul de tare, nu o să curgă. Da, deci le va menține, deci nu avem nevoie de tavă, nici nu o văd aici, acea tavă de muffins. Tava specială. Deci o tavă normală. Exact, orice tavă de prăjitură. Bun, eu zic să ne apucăm și să vedem cum o să ne iasă prăjitura de dietă pentru azi. 150 de grame de ciocolată neagră, 80 de grame de unt, 2 ouă și un gălbenuș, 80 de grame de fructoză, esență de vanilie, 20 de grame de făină de secară integrală premis de patiserie, 10 grame cacao. Primul pas în această rețetă va trebui să topim ciocolata neagră cu untul. Este de preferat să topim ciocolata cu untul întotdeauna pe baie de abur și niciodată pe flacără, pentru că datorită faptului că are foarte multă grăsime, s-ar putea să aveți să lăsați puțin mai mult și atunci se va tăia impropriu zis ciocolata. Diana, am să te rog să mă ajut să topesc ciocolata. Nu este o misiune foarte grea. Am să te rog doar să pui bolul pe abur. Așa, deci ai pus apă la fiert, da? Și eu să pun bolul aici. Și va trebui să amesteci până când se va topi untul. Între timp eu am să mă ocup de compoziția de ouă și am să mixez ouăle cu fructoză. Am terminat de topit ciocolata, uitați ce culoare frumoasă are. Între timp vom porni și cuptorul, va trebui să fie suficient de cald. Vă recomand o temperatură de între 180 și 200 de grade. Iar până se încălzește cuptorul, ne vom apuca de uns formele. După ce am terminat de uns formele cu unt, le vom tapeta cu cacao. Pe Diana să mă ajute din nou.
ca să învețe și ea să facă prăjituri. În compoziția de ouă vom adăuga ciocolata topită. Trebuie să adăugăm repede? Trebuie să avem puțină răbdare și să adăugăm treptat. E bine ca compoziția să aibă timp. Știu că pentru lava cake e foarte complicat. Da, pare foarte complicat. Am să văd în această rețetă că este La Mihaela simplu. totul e simplu. Pentru mine nu. E, uite, acum ai să-ți dai seama și tu că nu e chiar așa de complicat pe cât pare. Miroase bine, așa e? Da, la ciocolată. Din așa puțină compoziție, Da, vor ieși 7 bucăți. Vom avea 7 bucăți de lava cake. Adăugăm și făina. Iar la final, cacao. Cacao adăugăm pentru gust sau? Pentru gust, pentru culoare și pentru densitate. La final punem și esența de vanilie. O singură fiolă este suficientă. Și așa cum vă spuneam într-un videoclip anterior, să nu uitați să adăugați un pic de sare. Atât, este suficient. O vrăjnițire. Văd că începe să-ți placă. Da. Dacă e simplu, îmi place mereu ceea ce Și e dacă simplu, merge ceea ce și se repede? face rapid, deoarece de multe ori stau destul de puțin timp acasă și nu-mi vine să mă apuc de rețete foarte complicate, așa că chiar îmi propun pe viitor să învăț doar rețete simple și rapide. Cred că e suficient. Este suficient acum. Și acum adăugăm forme. Luăm formele. Vă recomand să umpleți formele doar pe 3 sferturi, pentru că ele or să mai crească și e bine să fie mai micuțe. Am terminat de umplut formele, după cum vedeți, sunt pe 3 sferturi pline și o să dăm tava la cuptor. Timpul a trecut, este momentul să scoatem tava din cuptor. Uitați cât de bine arată. Am terminat lava cake-ul, uitați cât de bine arată. Așa, pot să-l iau cu mine, nu? Da, asta este pentru tine, Diana. Așa că eu vi-l dau vouă și vă sugerez să ne scrieți tot ce v-ar plăcea să încercați ca să testăm noi înainte. Vă dorim o zi frumoasă și vă pupăm!